Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face biscuiți de post vegani, mai dietetici, care nu conțin făină, nu conțin gluten și nu conțin zahăr. Și chiar dacă nu conțin aceste ingrediente, vă spun că sunt suficient de dulci și foarte delicioși. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere. Și le voi aminti și acum. Într-un bol vom pune o banană foarte bine coaptă, din aceasta cu pete, o banană mărime medie, pe care am pasat-o cu un zdrobitor din acesta pentru cartofi fierți, dar puteți folosi și o furculiță. Am adăugat și un praf de sare. Am amestecat puțin, apoi am adăugat 150 de grame de lapte din acela mai gros sau puteți folosi cremă de cocos, dar să fie la temperatura camerei, deci toate ingredientele trebuie să fie la temperatura camerei. Am amestecat puțin, apoi am adăugat o lingură de praf de copt, pentru că nu conține gluten și trebuie să afânăm cu ceva acești biscuiți. Am adăugat și o aromă. Eu am folosit esență de vanilie, coajă de portocală și 20 de picături am folosit ca îndulcitor, 20 de picături de stevia. Dar puteți folosi oricare alt îndulcitor vă place. Am adăugat 100 de grame de migdale măcinate, 50 de grame de fulgi de cocos fin și 50 de grame de făină de roșcove sau puteți folosi pudră de roșcove, adică înlocuitor de cacao, carob, sau dacă nu aveți niciuna nici alta sau nu vă place la gust, puteți folosi, dacă folosiți cacao, dar mai puțin. 30 de grame. Așa arată compoziția, deci este așa cum se vede, nu foarte tare. Și opțional puteți adăuga și ciocolată din aceasta tăiată mărunt. Eu am adăugat 60 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia, dar aceasta este opțională sau puteți să o înlocuiți cu stafide din acelea negre mărunte sau cu merișoare uscate. Am amestecat foarte bine, am pregătit o tavă din această mare de aragaz cu hârtie de copt și apoi am format biluțe, așa cum se vede, pe care le voi aplatiza la sfârșit, deci nu vor rămâne așa, dar întâi le-am format. Aceste biluțe puteți să le faceți cam de mărimea unei nuci sau puțin mai mari decât o nucă. Și eu le-am aplatizat cu acest ciocan de bucătărie, dar puteți folosi oricare alt obiect din bucătărie care vă inspiră. Poate fi o furculiță, poate fi o spumieră sau orice alt obiect din bucătărie care credeți că va arăta bine după ce aplatizați. Și vom introduce tava în cuptorul preîncălzit, care a fost preîncălzit dinainte la 180 de grade, pentru 15-20 de minute, depinde de cuptor. Eu am cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Apoi am transferat biscuiții pe un platou și i-am pudrat cu fulgi de cocos, dar puteți să-i pudrați cu pudră de stevia sau cu orice altceva vă place. Ce pot să vă spun, că sunt foarte delicioși acești biscuiți. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!